Să vorbim de ce s-au anulat alegerile prezidențiale din România. De parcă noi nu știm, dar altfel se aude din gura lor, a celor de la putere. Să o ascultăm pe doamna Lavinia Șandru la Antena 3 în emisiunea Subiectiv în 5 ianuarie 2025. Am extras discuția pe larg de 4 minute și jumătate. Ați dat și o declarație a Elenei Lasconi, care e foarte preocupată de situația lui Crin Antonescu, de ceea ce spune Marcel Ciolacu, de situația lui Claus Iohannis, că vezi, Doamne, Claus Iohannis și Marcel Ciolacu ar pune în pericol democrația. Eu vreau să spun altceva. Și am văzut că nimeni n-a spus lucrul acesta de la 24 noiembrie până azi. Cel mai mare pericol la adresa democrației din România l-a reprezentat intrarea Elenei Lasconi în turul 2. Cel mai mare pericol. De ce? Pentru că dacă nu intra Elena Lasconi în turul 2, astăzi noi aveam președinte, nu aveam o problemă. Dar noi astăzi avem o mare problemă, pentru că avem alegerile anulate, pentru că totul este în haos, pentru că, dacă vreți, economia României este între paranteze pusă în momentul de față, pentru că guvernul caută soluții prin măriri de taxe și, iertați-mă, da, în cazul în care, și lăsați-mă să termin, vă rog eu frumos, pentru că am tăcut până acum, dar nu se poate să tăcem, pentru că în cazul în care intra oricine altcineva dintre cei care au candidat la președinție în turul 2 și nu Elena Lasconi, cu siguranță lumea ar fi votat acea persoană, dar așa le-a fost imposibil să o voteze pe Elena Lasconi. Credeți-mă, din 10 persoane cu care am vorbit înainte de turul 2, 8 mi-au spus nu putem să o votăm. Prin urmare, mai bine mergem acasă decât să votăm la aceste alegeri. Iertați-mă, nu problema Georgescu este în momentul de față mare pentru România. Problema este Elena Lasconi. Dacă nu intra Elena Lasconi în turul 2 și intra, repet, oricine altcineva, noi aveam astăzi președinte. Prin urmare, ceea ce îi cer eu acum, Elena Lasconi, care ar fi avut obligația să câștige alegerile tura trecută, este să se retragă. În acest moment, Elena Lasconi trebuie să se retragă dacă într-adevăr ține la democrația din România și dacă într-adevăr respectă inteligența românilor. Pentru că n-avea nimic de a face cu ceea ce înseamnă un viitor președinte al României. Nimic de a face. Știu că se va supăra Diana, dar n-am cum să nu spun pro-europeană care s-a calificat în turul 2, da? Deci dintre toate marile partide, toți candidații aceștia care și-au dat voturi la unii alții, după cum dânsii recunosc, este singura care s-a calificat. Dacă au fost anulate alegerile, au fost anulate din două motive din perspectiva mea. Unu, fie cuiva nu i-a convenit cine a intrat în turul 2, sau doi, speța pe care o avem cu interferențe străine, interne, care este problema, așteptăm dovezile. Nu este vina Elenei Lasconi că PSD și PNL n-au fost în stare să-și aducă candidatul în turul 2. Este vina Elenei Lasconi pentru că nu voia nimeni să o voteze în turul 2 și a intrat în turul 2, iertați-mă, în condițiile în care era total nepregătită. Total nepregătită și reprezintă o sfidare și la adresa tuturor femeilor din România. Să vorbim pe rând totuși. Deci, este singura care s-a calificat dintre toți acești candidați. Asta au decis românii. Tocmai de aceea nu puteau să voteze românii în turul 2. Pentru că ea s-a calificat, pentru că ea a ajuns acolo. Când putea să ajungă oricine altcineva și situația României era alta. Că nu s-au calificat, că n-au fost suficient de buni nici măcar s-a calificat atunci. Rugăminte, să se retragă acum, de ce să se retragă? Să facă un bine pentru România. Pentru că dacă iarăși intră Elena Lasconi în turul 2, va fi un mare pericol pentru noi. Cu război la graniță, cu toată lipsa ei de pregătire. Această țară, din punctul meu de vedere, sunt cei de la PSD și PNL care au adus extremismul pe val. Deci sunt cei care sunt responsabili pentru această creștere a celor de fapt, nu e o rugăminte, o somez pe Elena Lasconi, dacă ține la democrația României, să se retragă. Haideți să ne oprim puțin, am înțeles punctele de vedere. Este singura care a luptat pentru democrație. Dacă ține la democrația României, trebuie să se retragă acum. Turul acela întâi e ca și când ar fi existat din moment ce a fost declarat nul de Curtea Constituțională. Da, ceea ce mă intrigă este și continui după acest schimb de replici binevenit în emisiune, orice discuție. După ce ați ascultat asta, ce mai este de spus? Ei, după ce s-au trezit cu domnul Călin Georgescu în turul 2 pe locul 1,
Au zis bine, îl vom ataca din toate pozițiile și va câștiga Elena Lasconi. Au inventat tot felul de ruși, de TikTok, de legionari și de dosare penale făcute la comandă. Au crezut că așa îl vor face să piardă pe domnul Călin Georgescu și să câștige Elena Lasconi. Dar nu a fost așa, poporul român îl vota tot pe domnul Călin Georgescu cu peste 60% în turul 2. Iar cei de la putere știau asta și nu au avut de ales, așa că au anulat alegerile prin Curtea Constituțională a României, ca să nu mai poate fi atacată această decizie. Și acum ce vedem? Că se amână reluarea sau refacerea alegerile prezidențiale, până când? Până se găsește sau se fabrică ceva împotriva domnului Călin Georgescu, sau se așteaptă trecerea valului suveranist. Dar nu va fi așa și din contră valul suveranist va crește, pentru că așa se întâmplă și în Germania și Franța. Plus intrarea în al doilea mandat la Casa Albă a lui Donald Trump. Așa că tot răul spre bine. Doamne ajută! Acest clip a fost realizat de o persoană cu dizabilități tetrapareză spastică. Mă ajutați printr-o distribuire la cât mai mulți oameni, un like și o abonare. Vă mulțumesc pentru atenție!